Noi putem controla alegerile, dar nu putem controla consecințele alegerilor. Eu pot să aleg să fumez, dar nu pot să aleg cât din plămâni îmi distrug. Eu pot să aleg să vorbesc cu o altă femeie în afară de soția mea, dar nu pot să aleg cât de mult va influența judecătorul când ne va despărți și când ne va împărți averea. De aceea, pentru că nu pot să controlez consecințele și ele sunt ca o bombă de la Hiroshima, sunt foarte atent la alegerile pe care le fac. Și mi se pare normal, dacă trăiesc cu Dumnezeu, să am pretenția la un partener care trăiește cu Dumnezeu. Și mi se pare normal, dacă iubesc cuvântul Lui Dumnezeu, să mă duc 50 de ani de acum înainte cu cineva care iubește cuvântul Lui Dumnezeu. Nu vă amăgiți, auzi, dar vine la biserică. Păi și eu mă duc la casă de multe ori și nu cumpăr nimic. Mă duc și mai clăchesc cu ochii. Știți? Că vine la biserică. Păi dacă mergi în garaj, nu înseamnă că ești mașină. Vii la biserică, nu înseamnă că ești creștin neapărat.